Conform codului fiscal și a legii finanțelor publice locale, impozitele și taxele locale trebuie să modifice cu 6 luni înainte. Ori deja suntem cu 2 luni înainte de începerea anului bugetar 2013, acele limite trebuie aprobate din 3 în 3 ani, e o prevedere legală, asta nu înseamnă că se majorează impozitele și taxele locale, mai ales că ele până la urmă se aprobă prin hotărâre al Consiliului Local. Dar din punct de vedere legal, nu există această posibilitate pentru anul 2013, ci pentru anul 2014. Impozitele și taxele locale, conform legii, se aprobă prin hotărârea Consiliului Local și a Consiliului Județean. Prin hotărâri de guvern se stabilesc limite minime și maxime în funcție de rata inflației. Vreau să discutăm despre aceeași hotărâre ca cea pe care a retras-o înainte de alegeri premierul Ponta, nu? Deci insistați și insistați necunoscând legea. Eu încă o dată vă precizez că atribuția și atributul de a stabili impozite și taxe locale este a Consiliului Local. Și eu sunt convins că fiecare autoritate locală, în funcție de veniturile pe care le au și de posibilitățile care există la nivelul localităților, vor stabili taxe decente, așa cum prevede. Da,